One Autumn Night by Maxim Gorky. O noapte de toamnă de Maxim Gorky. Read for you in both Romanian and English. Please enjoy. Once in the autumn I happened to be in a very unpleasant and inconvenient position. In the town where I had just arrived and where I knew not a soul, I found myself without a farthing in my pocket and without a night's lodging. Odată, toamna, m-am aflat într-o situație foarte neplăcută și incomodă. În orașul unde tocmai ajunsesem și unde nu cunoșteam pe nimeni, m-am trezit fără un ban în buzunar și fără un loc unde să noptez. Having sold during the first few days every part of my costume without which it was still possible to go about, I passed from the town into the quarter called Ist, where were the steamship wharves, a quarter which during the navigation season fermented with boisterous, laborious life. But now was silent and deserted, for we were in the last days of October. După ce vândusem în primele zile fiecare piesă din costumul meu, fără de care încă puteam să mă deplasez, am părăsit orașul și am ajuns în cartierul numit Iste, unde se aflau cheiurile pentru vapoare. Aici, în timpul sezonului de navigație, viața fremăta de agitație și muncă intensă. Dar acum era liniște și pustiu, căci eram în ultimele zile ale lui octombrie. Dragging my feet along the moist sand, and obstinately scrutinizing it with the desire to discover in it any sort of fragment of food, I wandered alone among the deserted buildings and warehouses, and thought how good it would be to get a full meal. Târându-mi picioarele prin nisipul umed și cercetându-le cu încăpățânare în speranța de a găsi vreo urmă de hrană, am rătăcit singur printre clădirile și depozitele părăsite, gândindu-mă cât de bine ar fi să am o masă îmbelșugată. In our present state of culture, hunger of the mind is more quickly satisfied than hunger of the body. În starea actuală de cultură, foamea minții este satisfăcută mai repede decât foamea trupului. You wander about the streets, you are surrounded by buildings not bad looking from the outside, and you may safely say it, not so badly furnished inside, and the sight of them may excite within you stimulating ideas about architecture, hygiene, and many other wise and high-flying subjects. Te plimbi pe străzi, ești înconjurat de clădiri care nu arată rău la exterior și, poți spune fără probleme, nici la interior nu sunt prost amenajate, iar privirea lor poate să-ți stârnească idei stimulatoare despre arhitectură, igienă și multe alte subiecte înalte și înțelepte. You may meet warmly and neatly dressed folks, all very polite, and turning away from you tactfully, not wishing offensively to notice the lamentable fact of your existence. Poți întâlni oameni îmbrăcați călduros și îngrijit, cu toții foarte politicoși, întorcându-se de la tine cu tact, nevrând să observe ofensator lamentabilul fapt al existenței tale. Well, the mind of a hungry man is always better nourished and healthier than the mind of the well-fed man. And there you have a situation from which you may draw a very ingenious conclusion in favor of the ill-fed. Ei bine, mintea unui om flămând este întotdeauna mai bine hrănită și mai sănătoasă decât mintea unui om bine hrănit. Și iată o situație din care poți trage o concluzie foarte ingenioasă. În favoarea celor prost hrăniți. The evening was approaching, the rain was falling, and the wind blew violently from the north. Seara se apropia, ploaia cădea, iar vântul sufla violent dinspre nord. It whistled in the empty booths and shops, blew into the plastered window panes of the taverns, and whipped into foam the wavelets of the river which splashed noisily on the sandy shore, casting high their white crests, racing one after another into the dim distance, and leaping impetuously over one another's shoulders. Fluiera prin tarabele și magazinele goale, bătea în geamurile tavernelor și spumega valurile râului care se izbeau zgomotos de țărmul nisipos, ridicându-și crestele albe, alergând una după alta în depărtarea întunecată și sărind impetuos peste umerii celorlalte. It seemed as if the river felt the proximity of winter, and was running at random away from the fetters of ice which the north wind might well have flung upon her that very night. Părea că râul simțea apropierea iernii și fugea la întâmplare de lanțurile de gheață pe care vântul nordic le-ar fi putut arunca peste el chiar în acea noapte. The sky was heavy and dark. Down from it swept incessantly scarcely visible drops of rain, and the melancholy elegy in nature all around me was emphasized by a couple of battered and misshapen willow trees and a boat, bottom upwards, that was fastened to their roots. Cerul era greu și întunecat. Din el cădeau neîncetat picături abia vizibile de ploaie, iar elegia melancolică a naturii din jurul meu era accentuată de câțiva sălci zdrențuite și deformate și de o barcă răsturnată, fixată de rădăcinile lor.
The overturned canoe with its battered keel and the miserable old trees rifled by the cold wind. Everything around me was bankrupt, barren and dead, and the sky flowed with undryable tears. Canoa răsturnată cu chila ei zdrobită și copacii bătrâni și jalnici scuturați de vântul rece, totul din jurul meu era ruinat, sterp și mort, iar cerul curgea cu lacrimi ce nu se uscau. Everything around was waste and gloomy. It seemed as if everything were dead, leaving me alone among the living, and for me also a cold death waited. Totul din jur era pustiit și sumbru. Părea că totul era mort, lăsându-mă singur printre cei vii. Și pentru mine de asemenea aștepta o moarte rece. I was then 18 years old, a good time. Aveam atunci 18 ani, o vârstă minunată. I walked along the cold wet sand, making my chattering teeth warble in honor of cold and hunger, when suddenly, as I was carefully searching for something to eat behind one of the empty crates, I perceived behind it, crouching on the ground, a figure in woman's clothes dank with the rain and clinging fast to her stooping shoulders. Mergeam pe nisipul rece și ud, făcând din dinții mei clănțănitori un fel de cânt în onoarea frigului și foamei, când, dintr-o odată, în timp ce căutam cu grijă ceva de mâncare în spatele uneia dintre lăzile goale, am zărit în spatele ei, ghemuită pe pământ, o siluetă, îmbrăcată în haine de femeie, ude de ploaie și lipite strâns de umerii săi plecați. Standing over her, I watched to see what she was doing. It appeared that she was digging a trench in the sand with her hands, digging away under one of the crates. Stând deasupra ei, m-am uitat să văd ce face. Părea că săpa o groapă în nisip cu mâinile, săpa sub una dintre lăzi. Why are you doing that? I asked, crouching down on my heels quite close to her. De ce faci asta? Am întrebat, ghemuindu-mă pe călcâie foarte aproape de ea. She gave a little scream and was quickly on her legs again. Now that she stood there staring at me, with her wide-open grey eyes full of terror, I perceived that it was a girl of my own age, with a very pleasant face embellished unfortunately by 3 large blue marks. I-a scos un țipăt scurt și s-a ridicat repede în picioare. Acum, stând acolo și uitându-se la mine, cu ochii ei cenușii larg deschiși, plini de teroare, am observat că era o fată de vârsta mea, cu un chip foarte plăcut, înfrumusețat, din păcate, de 3 urme mari albastre. This spoiled her, although these blue marks had been distributed with a remarkable sense of proportion, one at a time, and all were of equal size, 2 under the eyes, and one a little bigger on the forehead just over the bridge of the nose. Aceasta o strica, deși aceste urme albastre fuseseră distribuite cu un simț remarcabil al proporțiilor, câte una odată, și toate erau de aceeași dimensiune, 2 sub ochi și una puțin mai mare pe frunte, chiar deasupra punții nasului. This symmetry was evidently the work of an artist well inured to the business of spoiling the human physiognomy. Această simetrie era, evident, opera unui artist bine obișnuit cu treaba de a strica fizionomia umană. The girl looked at me, and the terror in her eyes gradually died out. She shook the sand from her hands, adjusted her cotton headgear, cowered down and said, Fata s-a uitat la mine, iar teroarea din ochii ei s-a risipit treptat. Și-a scuturat nisipul de pe mâini, și-a aranjat eșarfa de bumbac, s-a ghemuit și a spus, I suppose you too want something to eat. Dig away then. My hands are tired. Over there, she nodded her head in the direction of a booth. There is bread for certain, and sausages too. That booth is still carrying on business. Presupun că și tu vrei ceva de mâncare. Atunci sapă. Mâinile mele sunt obosite. Acolo, și-a înclinat capul spre o tarabă, este pâine sigur. Și cârnați de asemenea. Taraba aceea încă funcționează. Began to dig. She, after waiting a little and looking at me, sat down beside me and began to help me. Am început să sap. Ea, după ce a așteptat puțin și s-a uitat la mine, s-a așezat lângă mine și a început să mă ajute. We worked in silence. I cannot say now whether I thought at that moment of the criminal code, of morality, of proprietorship, and all the other things about which, in the opinion of many experienced persons, one ought to think every moment of one's life. Am lucrat în tăcere. Nu pot spune acum dacă m-am gândit atunci la codul penal, la moralitate, la proprietate și la toate celelalte lucruri despre care,
în opinia multor persoane experimentate, ar trebui să te gândești în fiecare moment al vieții tale. Wishing to keep as close to the truth as possible, I must confess that apparently I was so deeply engaged in digging under the crate that I completely forgot about everything else except this one thing. What could be inside that crate? Dorind să rămân cât mai aproape de adevăr, trebuie să recunosc că aparent eram atât de adânc implicat în săpatul sub ladă încât am uitat complet de orice altceva în afară de acest singur lucru. Ce ar putea fi în acea ladă? The evening drew on. The grey, moldy, cold fog grew thicker and thicker around us. The waves roared with a hollower sound than before, and the rain pattered down on the boards of that crate more loudly and more frequently. Seara se apropia. Ceața cenușie, mucegăită, rece devenea din ce în ce mai densă în jurul nostru. Valurile vuiau cu un sunet mai gol decât înainte, iar ploaia lovea scândurile lăzii mai tare și mai des. Somewhere or other the night watchman began springing his rattle. Undeva, paznicul de noapte a început să-și agite zgomotos instrumentul. Has it got a bottom or not? Softly inquired my assistant. I did not understand what she was talking about, and I kept silence. Are fund sau nu? Întrebă ușor asistenta mea. Nu am înțeles despre ce vorbea și am rămas tăcut. I say, has the crate got a bottom? If it has, we shall try in vain to break into it. Here we are digging a trench, and we may, after all, come upon nothing but solid boards. How shall we take them off? Better smash the lock. It is a wretched lock. Îți spun, lada are fund, dacă are, vom încerca în zadar să pătrundem în ea aici săpămân. Șant și, în cele din urmă, s-ar putea să dăm doar peste scânduri solide. Cum le vom scoate? Mai bine spargem lacătul. Este un lacăt jalnic. Good ideas rarely visit the heads of women, but as you see, they do visit them sometimes. I have always valued good ideas, and have always tried to utilize them as far as possible. Ideile bune vizitează rar mințile femeilor, dar, după cum vezi, uneori o fac. Am apreciat întotdeauna ideile bune și am încercat întotdeauna să le folosesc cât mai mult posibil. Having found the lock, I tugged at it and wrenched off the whole thing. My accomplice immediately stooped down and wriggled like a serpent into the gaping open, four-cornered cover of the crate when she called to me approvingly, in a low tone. După ce am găsit lacătul, l-am smuls și am rupt toată încuietoarea. Complicea mea s-a aplecat imediat și s-a strecurat ca un șarpe în deschiderea largă și patru latere a lăzii, de unde mi-a strigat aprobator, într-un ton jos. You're a brick. Ești grozav. Nowadays a little crumb of praise from a woman is dearer to me than a whole dithyramb from a man, even though he be more eloquent than all the ancient and modern orators put together. În zilele noastre, un mic cuvânt de laudă de la o femeie mi este mai drag decât un întreg ditiram de la un bărbat, chiar dacă el ar fi mai elocvent decât toți oratorii antici și moderni la un loc. Then, however, I was less amiably disposed than I am now, and paying no attention to the compliment of my comrade, I asked her curtly and anxiously. Pe atunci, însă, era mai puțin binevoitor decât sunt acum și, fără să dau atenție complimentului tovarășei mele, am întrebat-o pe un ton scurt și îngrijorat. Is there anything? E ceva. In a monotonous tone, she set about calculating our discoveries. Cu un ton monoton, a început să enumere descoperirile noastre. A basketful of bottles, thick furs, a sunshade, an iron pail. Un coș plin de sticle, blănuri groase, o umbrelă, o găleată de fier. All this was uneatable. I felt that my hopes had vanished. But suddenly she exclaimed vivaciously. Toate acestea erau necomestibile. Am simțit că speranțele mele s-au risipit. Dar, dintr-o odată, ea a exclamat cu vioiciune. Aha! Here it is. Iată-le! What? Sue. Bread, loaf. It's only wet. Take it. Pâine. O franzelă. E doar udă. Ayo. A loaf flew to my feet and after it herself, my valiant comrade. I had already bitten off a morsel, stuffed it in my mouth, and was chewing it. O franzelă a zburat la picioarele mele, iar după ea însăși, curajoasa mea tovarășă. Mușcasem deja o bucată,
O băgasem în gură și o mestecam. Come, give me some too. And we mustn't stay here. Where shall we go? She looked inquiringly about on all sides. It was dark, wet, and boisterous. Hai, dă-mi și mie. Și nu trebuie să rămânem aici. Unde să mergem? S-a uitat întrebător. În toate direcțiile. Era întuneric, umed și furtunos. Look, there's an upset canoe yonder. Let us go there. Uite, e o canoe răsturnată acolo. Hai să mergem acolo. Let us go then. And off we set, demolishing our booty as we went, and filling our mouths with large portions of it. Hai să mergem atunci. Și am plecat, devorând prada pe măsură ce mergeam și umplându-ne gurile cu porții mari din ea. The rain grew more violent, the river roared. From somewhere or other resounded a prolonged mocking whistle, just as if someone great who feared nobody was whistling down all earthly institutions, and along with them this horrid autumnal wind and us its heroes. Ploaia devenea tot mai puternică, râul vuia, de undeva răsuna un fluierat prelung, batjocoritor, de parcă cineva măreț, care nu se temea de nimeni, fluiera în batjocură toate instituțiile pământești și, împreună cu ele, acest vânt groaznic de toamnă și pe noi, eroii săi. This whistling made my heart throb painfully, in spite of which I greedily went on eating, and in this respect the girl, walking on my left hand, kept even pace with me. Acest fluierat îmi făcea inima să bată dureros, în ciuda căruia continuam să mănânc cu lăcomie, iar în această privință, fata, care mergea pe mâna mea stângă, ținea același ritm cu mine. What do they call you? I asked her why I know not. Cum te cheamă? Am întrebat-o, nici eu nu știu de ce. Natasha, she answered shortly, munching loudly. Natasha, a răspuns ea scurt, mestecând zgomotos. I stared at her. My heart ached within me, and then I stared into the mist before me, and it seemed to me as if the inimical countenance of my destiny was smiling at me enigmatically and coldly. Am privit-o fix. Inima mă durea în piept. Apoi am privit ceața din fața mea și mi s-a părut că chipul dușmănos al destinului meu îmi zâmbea enigmatic și rece. The rain scourged the timbers of the skiff incessantly, and its soft patter induced melancholy thoughts, and the wind whistled as it flew down into the boat's battered bottom through a rift, where some loose splinters of wood were rattling together, a disquieting and depressing sound. Ploaia biciuia neîncetat scândurile bărcii, iar sunetul ei moale inducea gânduri melancolice, iar vântul fluiera în timp ce cobora în fundul deteriorat al bărcii printr-o crăpătură, unde câteva așchi de lemn se loveau între ele, un sunet neliniștitor și deprimant. The waves of the river were splashing on the shore, and sounded so monotonous and hopeless, just as if they were telling something unbearably dull and heavy, which was boring them into utter disgust, something from which they wanted to run away and yet were obliged to talk about all the same. Valurile râului se izbeau de țărm și sunau atât de monoton și fără speranță, de parcă povesteau ceva insuportabil de plictisitor și apăsător, care le făcea să se simtă complet dezgustate, ceva de care voiau să fugă și totuși erau obligate să vorbească despre asta. The sound of the rain blended with their splashing, and a long-drawn sigh seemed to be floating above the overturned skiff, the endless, laboring sigh of the earth, injured and exhausted by the eternal changes from the bright and warm summer to the cold, misty and damp autumn. Sunetul ploii se amesteca cu stropirea lor, și un suspin prelung părea să plutească deasupra bărcii răsturnate, suspinul nesfârșit și greu al pământului, rănit și epuizat de schimbările eterne de la vara luminoasă și caldă la toamna rece, ceață și umedă. The wind blew continually over the desolate shore and the foaming river, blew and sang its melancholy songs. Vântul sufla continuu peste țărmul pustiu și râul spumos, sufla și cânta melodiile sale melancolice. Our position beneath the shelter of the skiff was utterly devoid of comfort. It was narrow and damp, tiny cold drops of rain dribbled through the damaged bottom, gusts of wind penetrated it. Poziția noastră sub adăpostul bărcii era complet lipsită de confort. Era îngustă și umedă, picături mici și reci de ploaie picurau prin fundul deteriorat, rafalele de vânt pătrundeau. Înăuntru. We sat in silence and shivered with cold. I remembered that I wanted to go to sleep. Stăteam în tăcere și tremuram de frig. Mi-am amintit că voiam să dorm.
Natasha leaned her back against the hull of the boat and curled herself up into a tiny ball. Embracing her knees with her hands and resting her chin upon them, she stared doggedly at the river with wide-open eyes. On the pale patch of her face they seemed immense, because of the blue marks below them. Natasha s-a sprijinit cu spatele de carena bărcii și s-a ghemuit într-un ghem mic. Și-a încolăcit genunchii cu mâinile, sprijinindu-și bărbia pe ei, și a privit fix râul cu ochii larg deschiși. Pe pata palidă a feței ei păreau imensi, din cauza semnelor albastre de sub ei. She never moved, and this immobility and silence, I felt it, gradually produced within me a terror of my neighbor. I wanted to talk to her, but I knew not how to begin. Nu s-a mișcat deloc, iar această nemișcare și tăcere, am simțit-o, produceau treptat în mine o teamă față de vecina mea. Voiam să vorbesc cu ea, dar nu știam cum să încep. It was she herself who spoke. Ea însă și-a vorbit. What a cursed thing life is, she exclaimed plainly, abstractedly, and in a tone of deep conviction. Ce lucru blestemat este viața, a exclamat ea clar, absent și cu un ton de convingere profundă. But this was no complaint. In these words there was too much of indifference for a complaint. Dar aceasta nu era o plângere. În aceste cuvinte era prea multă indiferență pentru a fi o plângere. This simple soul thought according to her understanding, thought and proceeded to form a certain conclusion which she expressed aloud, and which I could not confute for fear of contradicting myself. Această suflet simplu gândea conform înțelegerii sale, gândea și continua să formeze o anumită concluzie pe care o exprima cu voce tare, și pe care nu puteam să o contrazic de teamă să nu mă contrazic pe mine însumi. Even if we croaked, what then? Natasha began again, this time quietly and reflectively, and still there was not one note of complaint in her words. Chiar dacă am muri. Ce-ar fi atunci? Natasha a început din nou, de data aceasta liniștit. Și reflectiv, și tot nu era nicio notă de plângere în cuvintele ei. The clearness of this line of thought was inexpressibly sad and painful to me, and I felt that if I kept silence any longer I was really bound to weep. Claritatea acestui fir de gândire era de o tristețe și durere de nedescris pentru mine, și simțeam că, dacă mai tăceam mult, eram cu adevărat pe punctul de a plânge. Who was it that knocked you about? I asked. For the moment I could not think of anything more sensible or more delicate. Cine te-a bătut? Am întrebat. În acel moment nu mi-a venit în minte nimic mai sensibil sau mai delicat. Pashka did it all, she answered in a dull and level tone. Pașca a făcut tot, a răspuns ea pe un ton monoton și egal. And who is he? Și cine este el? My lover. He was a baker. Iubitul meu. Era brutar. Did he beat you often? Te bătea. Whenever he was drunk he beat me. Often. De câte ori era beat, mă bătea. Des. And suddenly, turning towards me, she began to talk about herself, Pashka, and their mutual relations. Și dintr-o odată, întorcându-se către mine, a început să vorbească despre ea, despre Pașca și despre relațiile lor reciproce. He was a baker with red mustaches and played very well on the banjo. Era brutar, avea miustăți roșii și cânta foarte bine la banjo. He came to see her and greatly pleased her, for he was a merry chap and wore nice clean clothes. Venea să o vadă și îi plăcea foarte mult, pentru că era un tip vesel și purta haine frumoase și curate. He had a vest which cost 15 rubles and boots with dress tops. Avea o vestă care costa 15 ruble și cizme cu fețe elegante. For these reasons she had fallen in love with him, and he became her creditor. Din aceste motive, ea s-a îndrăgostit de el, iar el a devenit creditorul ei. And when he became her creditor, he made it his business to take away from her the money which her other friends gave to her for bonbons, and, getting drunk on this money, he would fall to beating her. But that would have been nothing if he hadn't also begun to run after other girls before her very eyes. Și când a devenit creditorul ei, și-a făcut obiceiul de a-i lua banii pe care ceilalți prieteni îi dădeau pentru bomboane și, îmbătându-se pe acești bani, începea să o bată. Dar asta n-ar fi fost nimic dacă n-ar fi început și să alerge după alte fete chiar sub ochii ei. Now, wasn't that an insult?
I am not worse than the others. Of course that meant that he was laughing at me, the blackguard. Ei bine, nu era asta o insultă. Nu sunt mai rea decât altele. Desigur, asta însemna că râdea de mine, ticălosul. The day before yesterday I asked leave of my mistress to go out for a bit. Went to him. And there I found Dimka sitting beside him drunk. Alaltăieri am cerut stăpânei mele voie să ies puțin. M-am dus la el și acolo l-am găsit pe Dimka stând lângă el, beat. And he too was half seas over. I said, "You scoundrel you," and he gave me a thorough hiding. Și el era de asemenea pe jumătate beat. I-am spus, ticălosule, nenorocitule. Yaron Batet Stravan. He kicked me and dragged me by the hair. M-a lovit cu picioarele și m-a tras de păr. But that was nothing to what came after. He spoiled everything I had on, left me just as I am now. Dar asta n-a fost nimic față de ce a urmat. Mi-a stricat tot ce aveam pe mine, m-a lăsat exact așa cum sunt acum. How could I appear before my mistress? He spoiled everything. My dress and my jacket too, it was quite a new one. I gave a $5 for it. And tore my kerchief from my head. Oh Lord, what will become of me now? She suddenly whined in a lamentable, overstrained voice. Cum aș putea să mă prezint în fața stăpânei mele? May strike it taut. Rochia și jacheta mea era aproape nouă. Am dat 5 ruble pe ea. Și mi-a rupt basmaua de pe cap. Oh, Doamne! Ce va fi de mine acum? A început să se plângă brusc, cu o voce jalnică și tensionată. The wind howled, and became ever colder and more boisterous. Again my teeth began to dance up and down, and she, huddled up to avoid the cold, pressed as closely to me as she could, so that I could see the gleam of her eyes through the darkness. Vântul urla și devenea din ce în ce mai rece și mai vijelios. Din nou dinții mei au început să clănțăne, iar ea, ghemuită ca să evite frigul, s-a apropiat cât de mult a putut de mine, astfel încât puteam să văd strălucirea ochilor ei prin întuneric. What wretches all you men are! I'd burn you all in an oven. I'd cut you in pieces. Ce ticăloși sunteți voi, bărbații! V-aș arde pe toți într-un cuptor. V-aș tăia în bucăți. If any one of you was dying, I'd spit in his mouth, and not pity him a bit. Dacă vreunul dintre voi ar muri, i-aș scuipa în gură și nu mi-ar părea deloc rău. Mean skunks, you wheedle and wheedle, you wag your tails like cringing dogs, and we fools give ourselves up to you, and it's all up with us. Nemernici! Vă lingușiți și vă lingușiți, dați din cozi ca niște câini lingușitori, iar noi, proastele, ne lăsăm pe mâna voastră și gata cu noi. Immediately you trample us underfoot. Miserable loafers. Imediat ne călcați în picioare. Nemernici! She cursed us up and down, but there was no vigor, no malice, no hatred of these miserable loafers in her cursing that I could hear. Ne-a blestemat în sus și în jos, dar nu era nici vigoare, nici răutate, nici ură împotriva acestor netrebnici în blestemele ei pe care le puteam auzi. The tone of her language by no means corresponded with its subject matter, for it was calm enough, and the gamut of her voice was terribly poor. Tonul limbajului ei nu corespundea deloc cu subiectul, pentru că era destul de calm, iar gama vocii ei era teribil de săracă. Yet all this made a stronger impression on me than the most eloquent and convincing pessimistic books and speeches, of which I had read a good many and which I still read to this day. Și totuși, toate acestea mi-au făcut o impresie mai puternică decât cele mai elocvente și convingătoare cărți și discursuri pesimiste, dintre care citisem destul de multe și pe care încă le mai citesc și astăzi. And this, you see, was because the agony of a dying person is much more natural and violent than the most minute and picturesque descriptions of death. Și asta, vedeți voi, era pentru că agonia unei persoane muribunde este mult mai naturală și mai violentă decât cele mai minuțioase și pitorești descrieri ale morții. I felt really wretched, more from cold than from the words of my neighbor. Mă simțeam cu adevărat mizerabil, mai mult din cauza frigului decât din cauza cuvintelor vecinei mele. I groaned softly and ground my teeth. Am gemut încet și mi-am scrâșnit dinții. Almost at the same moment I felt two little arms about me. One of them touched my neck and the other lay upon my face,
and at the same time an anxious, gentle, friendly voice uttered the question. Aproape în același moment am simțit două brațe mici în jurul meu. Unul dintre ele mi-a atins gâtul și celălalt mi-a fost așezat pe față. Și, în același timp, o voce îngrijorată, bâlândă, prietenoasă a rostit întrebarea. What ails you? Ce te doare? I was ready to believe that someone else was asking me this and not Natasha, who had just declared that all men were scoundrels and expressed a wish for their destruction. Eram gata să cred că altcineva mă întreba asta și nu Natasha, care tocmai declarase că toți bărbații sunt ticăloși și își exprimase dorința de a-i vedea distruși. But she it was, and now she began speaking quickly, hurriedly. Dar ea era, și acum a început să vorbească repede, grăbită. What ails you, eh? Are you cold? Are you frozen? Ah, what a one you are, sitting there so silent like a little owl. Ce te doare? Hei? Îți este fric? Ești înghețat? Ah, ce fel de om ești, stând acolo așa de tăcut, ca un mic huurez. Why, you should have told me long ago that you were cold. Come. Lie on the ground. Stretch yourself out and I will lie. How's that? De ce nu mi-ai spus de mult că ți este frig? Hai! Întinde-te pe pământ. Întinde-te și eu mă voi întinde. Acolo! Cum e acum? Now put your arms round me. Tighter. How's that? You shall be warm very soon now. And then we'll lie back to back. The night will pass so quickly, see if it won't. Acum puneți brațele în jurul meu. Mai strâns. Cum e acum? O să te încălzești foarte curând. Și apoi ne vom întinde spate în spate. Noaptea va trece atât de repede. Vezi dacă nu. I say, have you two been drinking? Turned out of your place, eh? It doesn't matter. Spune-mi, ai băut și tu. Ai fost dat afară de la locul tău, nu-i așa? Nu contează. And she comforted me. She encouraged me. Și m-a consolat. M-a încurajat. May I be thrice accursed. What a world of irony was in this single fact for me. Just imagine. Here was I, seriously occupied at this very time with the destiny of humanity, thinking of the reorganization of the social system, of political revolutions, reading all sorts of devilishly wise books whose abysmal profundity was certainly unfathomable by their very authors, at this very time. I say, I was trying with all my might to make of myself a potent, active social force. Să fiu de 3 ori blestemat. Ce lume plină de ironie a fost acest simplu fapt pentru mine. Imaginați-vă! Eu, ocupat serios în acest moment cu destinul umanității, gândindu-mă la reorganizarea sistemului social, la revoluții politice, citind tot felul de cărți diavolește înțelepte a căror profunzime abisală era cu siguranță de nepătruns chiar și pentru autorii lor, în acest moment, spun. Mă străduiam din toate puterile să devin o forță socială activă puternică. It even seemed to me that I had partially accomplished my object. Anyhow, at this time in my ideas about myself, I had got so far as to recognize that I had an exclusive right to exist, that I had the necessary greatness to deserve to live my life, and that I was fully competent to play a great historical part therein. Mi se părea chiar că mă atinsesem parțial scopul. Oricum, în acest moment, în ideile mele despre mine, ajunsesem să recunosc că aveam un drept exclusiv de a exista, că aveam măreția necesară pentru a merita să-mi trăiesc viața și că eram pe deplin competent să joc un rol istoric mare în ea. And a woman was now warming me with her body, a wretched, battered, hunted creature, who had no place and no value in life, and whom I had never thought of helping till she helped me herself, and whom I really would not have known how to help in any way even if the thought of it had occurred to me. Și o femeie mă încălze acum cu corpul ei, o creatură nenorocită, bătută, hăituită, care nu avea loc și valoare în viață, și pe care nu mă gândisem niciodată să o ajut până când ea însăși m-a ajutat, și pe care chiar nu aș fi știut cum să o ajut în vreun fel, chiar dacă mi-ar fi trecut prin cap să o fac. I was ready to think that all this was happening to me in a dream, in a disagreeable and oppressive dream. Eram gata să cred că tot ce mi se întâmpla era un vis neplăcut, apăsător. It was impossible for me to think that, for cold drops of rain were dripping down upon me. The woman was pressing close to me.
Her warm breath was fanning my face, and despite a slight odor of vodka, it did me good. Era imposibil să cred asta, pentru că picături reci de ploaie picurau peste mine, femeia se lipea strâns de mine, respirația ei caldă mângâia fața și, în ciuda unui ușor miros de vodcă, îmi făcea bine. The wind howled and raged, the rain smote upon the skiff, the waves splashed, and both of us, embracing each other convulsively, nevertheless shivered with cold. Vântul urla și se dezlănțuia, ploaia lovea barca răsturnată, valurile se izbeau, iar noi, îmbrățișându-ne convulsiv, totuși tremuram de frig. All this was only too real, and I am certain that nobody ever dreamed such an oppressive and horrid dream as that reality. Toate acestea erau cât se poate de reale, și sunt sigur că nimeni nu a visat vreodată un vis atât de apăsător și îngrozitor ca acea realitate. But Natasha was talking all the time of something or other, talking kindly and sympathetically, as only women can talk. Dar Natasha vorbea tot timpul despre una, despre alta, vorbea cu bâlândețe și compasiune, așa cum doar femeile știu să vorbească. Beneath the influence of her voice and kindly words, a little fire began to burn up within me, and something inside my heart thawed in consequence. Sub influența vocii ei și a cuvintelor ei bâlânde, un mic foc a început să ardă în mine, și ceva din inima mea s-a topit în consecință. Then tears poured from my eyes like a hailstorm, washing away from my heart much that was evil, much that was stupid, much sorrow and dirt which had fastened upon it before that night. Apoi lacrimile au început să curgă din ochii mei ca o furtună de grindină, spălând din inima mea mult rău, multă prostie, multă tristețe și murdărie care se adunaseră acolo înainte de acea noapte. Natasha comforted me. Natasha me mengiat. Come, come, that will do, little one. Don't take on. That'll do. God will give you another chance. You will right yourself and stand in your proper place again. And it will be all right. Hai distul mai cuciul. Nu te mai năcogi. Destul. Dumnezeu îți va da o altă șansă. Te vei redresa și îți vei găsi din nou locul potrivit. Și totul va fi bine. And she kept kissing me. Many kisses did she give me. Burning kisses. And all for nothing. Și mă tot săruta. Mi-a dat multe săruturi. Săruturi arzătoare. Și toate fără să ceară nimic. În schimb, those were the first kisses from a woman that had ever been bestowed upon me, and they were the best kisses too, for all the subsequent kisses cost me frightfully dear, and really gave me nothing at all in exchange. Acelea au fost primele săruturi de la o femeie pe care le-am primit vreodată, și au fost și cele mai bune, pentru că toate săruturile ulterioare m-au costat îngrozitor de mult și nu mi-au oferit nimic în schimb. Come, don't take on so, funny one. I'll manage for you tomorrow if you cannot find a place. Her quiet, persuasive whispering sounded in my ears as if it came through a dream. Hai, nu te mai năcogi asa, hiosul. O să mă descurc pentru tine mâine, dacă nu-ți găsești un loc. Șoaptele ei liniștite și convingătoare îmi răsunau în urechi de parcă veneau dintr-un vis. There we lay till dawn. Acolo am stat până în zori. And when the dawn came, we crept from behind the skiff and went into the town. Then we took friendly leave of each other and never met again, although for half a year I searched in every hole and corner for that kind Natasha, with whom I spent the autumn night just described. Și când a venit zorii, ne-am strecurat din spatele bărcii și am mers în oraș. Apoi ne-am luat rămas bun prietenește și nu ne-am mai întâlnit niciodată, deși timp de jumătate de an am căutat-o peste tot pe acea Natasha bună, cu care am petrecut noaptea de toamnă tocmai descrisă. If she be already dead, and well for her if it were so, may she rest in peace, and if she be alive, still I say, peace to her soul. Dacă a murit deja, și bine pentru ea dacă așa ar fi, fie-i țărâna ușoară, și dacă este în viață. Tot spun pace sufletului ei. And may the consciousness of her fall never enter her soul, for that would be a superfluous and fruitless suffering if life is to be lived. Și fie ca conștiința căderii ei să nu pătrundă niciodată în sufletul ei, pentru că ar fi o suferință inutilă și zadarnică dacă viața trebuie trăită. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to bilingual stories like this.
Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Vă mulțumim pentru ascultare. Vă rugăm să vă abonați pentru mai multe oportunități de a asculta povești bilingve ca aceasta. Verificați secțiunea noastră de playlist pentru multe alte limbi pe care le puteți asculta. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. Amintiți-vă, ascultarea pasivă a limbii țintă în timp ce spălați vasele, faceți sport sau călătoriți, este o modalitate foarte simplă de a vă propulsa progresul în învățarea limbilor. Încercați! Și vedeți! We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together. Sperăm să petrecem din nou timp împreună cu voi curând, bucurându-ne de limbi și povești minunate împreună.